și la Țebea, organizată de Asociația Cadrelor Militare în Rezervă și în Retragere din județul Hunedoara, un marș, un mini-marș, ca să zic așa, asemănător celui pe care domnul Laurean Stănchescu l-a făcut cu echipa dumnealui. Noi am făcut acest marș de la Baia de Criș la Țebea, unde am evocat trăsătura, latura militară, de geniu militar al lui Abramean. Astăzi aș vrea aici, pentru că văd foarte mult tineret, câteva cuvinte să le spun, pentru că din ceea ce vorbeam și cu domnul Laurean Stănchescu ieri, se observă o amorțeală în ceea ce privește sentimentul național, sentimentul patriotic. Ori acesta, în aceste momente prin care trece țara noastră și nu numai țara noastră, trebuie să fie ridicate la nivelul la care trebuie să fie ridicate. Ori numai cunoscând istoria, cunoscând jertfele înaintașilor noștri, putem să îi omagiem așa cum se cuvine. Abraham Iancu a fost una dintre personalitățile marcante ale istoriei noastre naționale. Se observă că mulți nu-și doresc, mă refer la tineri, să se mai considere români. Consideră globalizarea ca pe o izbăvire și faptul că pot să părăsească țara să studieze în alte părți ca un mare avantaj. Dar nu trebuie să uite de unde au plecat. Stăteam zilele trecute de vorbă cu fiul unei beizadele, care abia aștepta să termine liceul, să plece în străinătate pe bani mulți, să facă facultatea, pe banii părinților, bani câștigați aici, în amărât asta de țară. Și l-am întrebat, ai așa un sentiment față de România după ce vei, că n-am niciunul. Deci vă dați dumneavoastră seama unde s-a ajuns. Și stau și mă gândesc, Abraham Iancu, într-una dintre scrisorile pe care le-a trimis împăratului, spunea că sute de ani am suferit împilări pentru a rămânea români. Iată ce ne trebuie. Ne trebuie să rămânem români. Nu trebuie să ne fie rușine să spunem că suntem români atunci când mergem în străinătate. Pentru că noi nu suntem reprezentați în străinătate de acei balauache și care ne fac de râs sau acei infractori, care, din păcate, mai sunt și români. Noi suntem reprezentanți acolo de oameni deosebiți, care au succese deosebite în străinătate. Să nu uităm că stilourile cu care semnează unii prin cancelarii străine ordonanțe și dictate pentru România, stiloul a fost inventat de Petrache Poionaru, care a fost român. Să nu uităm că avioanele cu care vin ei să ne învețe cum să trăim în libertate au fost inventate de Traian Voia, de Aurel Vlaicu și de Aricoandă. Deci iată ce trebuie să spunem noi în străinătate. Și trebuie să vă mai spun un lucru. Dacă mergeți acum la Țebea, gorunul lui Horea nu mai are frunze, nu mai are crengi. Crengile și frunzele au plecat, că a luat vântul, așa cum probabil că va lua vântul și îi va duce pe cei tineri să câștige acolo unde trebuie să câștige. Dar să nu uite că rădăcinile au rămas la Țebea. Să nu uite că rădăcinile sunt la Țebea și că sub rădăcini este mormântată mâna dreaptă a lui Horea, care arată din ce parte vine dușmanul sau de unde vine, eu știu, poate să ne vină primejdia. Asta trebuie să știm. Și să nu uităm că Abraham Iancu va fi tot timpul cu noi. Și așa cum spune acea legendă, așa am încheiat și la Țebea, așa închei și aici pentru că mi-e tare drag și știu acest lucru de Abastoa de Dragoșa pe care am apucat să-l cunosc în viață și spunea așa, că Abraham Iancu ar fi zis: și de va veni dușmanul să vă ia pământ și drept, români, scuturați gorunul ca din somn să mă deștept. Să nu fie nevoie să se deștepte Abraham Iancu, să ne deșteptăm noi și să știm ce avem de făcut, să nu uităm că suntem români și globalizarea să fie pe alt plan, dar pe planul sentimental, pe planul național, să nu ne fie rușine niciodată că suntem români, pentru că avem destule lucruri cu care să ne putem mândri că suntem români. Vă mulțumesc! Suntem în număr mai puțin